Și cât o vin la care mă dau Dumnezeu a făcut o Doamne, Iisus a făcut o la vremea acest pământ, voi zice o poezie despre un alt or care a fost vindecat de Domnul Iisus a plăcut în mai mare. Iisus trecea prin Erihon și cerșătorul or și zdrențe de jos din colp simți un zvon în ritm de pași sub largi cadențe. Iisus trecea sub cer iudeu, printre grădinile lor poate. În zori se înălțau mereu, dar pentru lor bărbat meu era tot noapte după noapte. Iisus trecea încet și apoi, într-o solemnă fericire, venea cu el un lung convoi, cu o coloană de eroi, glorificând o regenire. Iisus trecea și un tremur sfânt vibra în or ca niciodată, ciulii urechile în vânt și plin se-n taină un cuvânt și inima început să-i bată. Simți ceva ca un fluid, ca o miriasmă de zambilă și orbul a strigat livid, ai milă fiului David, Iisuse Salvator. Ai milă, doi trei pe margine se înfruntare, hei, cerșetor neobrăzat, ce strigi așa, oricât de amară, tu poartă-ți crucea cum ți-e dat, rămâi în pace sub povară. Dar orbul fără dobătâi strigă mai fără de rușine, mai fără teamă ca întâi, ai milă, Dumnezeu. Și ai milă, Doamne, și de mine. Și s-a oprit Iisus acum, pătruns pe omenească, dar putea să treacă nici de cum. Și orbul aude un glas pe drum, hai, îndrăsnește, pe te cheamă. Mă cheamă? Cum, chiar el, Iisus? Hai, nu mai zăbovi, te așteaptă. Pe mine chiar. Ce, alții nu-s? Pe Bartimeu așa a spus. Și orbul parcă se deșteaptă. Atunci tot ce-a fost s-a pus. Și prea nebun de bucurie se înalță Bartimeu în vânt. Și drept acum ca o făclie își scoate haina o sfârșie și o spârle spârstiu la pământ. Atunci, este o clipă, două, eu voi vedea ca orice om și apoi cu mâinile amândouă îmi voi zice o casă nouă și voi sunt pom lângă pom. Așa, eu nu mai sunt umplit, scârlit, în spin, la vale sparte, eu pot munci, hei, la o parte, mă așteaptă fiul lui David. Dar ascultați, ca peste viac sau un glas. Se aude din un glas camiera. O, Bartimeu, ce vrei să-ți fac? Rabunii, sunt un om sărac, nu-ți cer nimic, nu mai vederea. Și apoi convoiul a pornit într-o vibrare fericită și un nume sfânt a fost rostit și mii de pași au năvălit, călcând pe haina strânțuită. Iar haina a rămas în drum, căci nimeni mintea nu și-a pus. O streanță e bună pentru scrum, iar Bartimeu mergea acum după Iisus. Și acum Iisus, Mesia, trece încet și blând pe strada ta. Mulțimea iarăși îl petrece, dar fiul privești dispar și rece. Tu n-ai ce-i cere, n-ai ce-i da. Spre somnul dragostei cerești, cei orbi, cei surți aleargă în stol, iar tu stai drept și nu cerșești, iar și iată, tu nu știi că ești sărac și orb și sur și gol. Convoiul totuși se oprește, stau mii de echipuri fără grai, un om aleargă și-ți șoptește, Iisus te cheamă, îndrăsnește, te așteaptă în drum, de ce mai stai? Eu nu sunt orb, orb sunt destui,
Nici mut nu sunt, eu spun și am de spus. Eu inima nu dau oricui și nu cer milă nimănui. Ah, fi-mă totuși la Iisus. Nu vreau de nimeni să ascult, voința mea e zel și țel. Eu vreau plăceri, eu vreau de mult, Iisus e sfânt, o chiar mai mult. Hai, vino totuși la Iisus. Ascultă, singur tu te minți, tu nu ești orca, Bartimeu. Tu vezi, auzi, vorbești și simți, dar vai, cu ochii tăi prea sfinți, nu-L poți vedea pe Dumnezeu. Ascultă, cel ce te-a chemat, nu-i doar pe mântra unui gând, e Dumnezeu ce te-a creat, e Fiul Său crucificat. De ce nu fi la El plângând? Ascultă, nu te prinde teama, ai ochi atunci de ce nu vezi, nu simți ce fericire pierzi, te așteaptă Dumnezeu, de-a seama.